Bun, trecem la Capricornii noștri frumoși, dragii mei, în ceea ce vă privește, cei care știți că aveți ascendent Capricorn. Depinde la ce nivel este ascendentul vostru, însă dacă știți că berbecul vă cade în casa 4, de exemplu, gradul 1, gradul 2 al berbecului vă cade în casa 4, aceste informații sunt direct pentru voi. Um, În ceea ce îl privește pe Saturn și Neptun, recent intrați aici în casa familiei, pun în prim plan relația ta cu familia, relația cu trecutul, relația cu trecutul tău intim, personal. Este o casă foarte personală. Um, Te pune în contact cu emoțiile tale cele mai intime, cele mai sensibile, de ce nu, și unde se vor pune în evidență anumite realități în legătură cu cei dragi sau în legătură cu ceea ce tu simți. Casa a patra este și una, o casă în care, într-un fel sau altul, ne refugiem din punct de vedere emoțional. Este atât de intim ceea ce noi simțim în casa a patra, încât nu că nu vrem să știe altcineva, ci preferăm să păstrăm pentru noi. Este ca și cum acea dacă vorbim despre o casă fizică, este ca și cum la mine acasă este unde mă simt cel mai bine. Nu mă pot exterioriza din punct de vedere emoțional în altă casă. Da? Este casa sufletului meu. Așadar, se activează această zonă în ceea ce vă privește. Uh, Dacă vorbim despre familie, ceea ce se pune în evidență sau ce ți se arată, acea realitate pe care ți se poate arăta, poate avea legătură cu familia sau cu cineva, cu un membru al familiei tale, care poate va încerca într-un fel sau altul, atenție, să te saboteze și să te facă să nu te simți sigur pe tine în această perioadă, să existe mai multe tensiuni între tine și unul dintre membrii familiei tale, cel puțin, și e ca și cum o să te simți așa, ca și cum nu înțeleg ce i-a apucat pe toți acum, da? Toată lumea stă cu gura pe mine aici, cumva. Poate să fie pentru unii dintre voi. Va trebui să înveți sau să știi să acționezi, să le pui limite. E ca și cum pune-le o frână, nu-i lăsa să te invadeze atât de mult din punct de vedere emoțional. Ești un adult în momentul de față, nu mai poți să te ascunzi în interiorul tău, să te faci că nu te deranjează. E momentul să începi să iei atitudine, da? Cam asta este ceea ce spune această combinație. În același timp, pentru alții dintre voi pot veni și alte cheltuieli, nu știu, pot veni cheltuieli neașteptate sau neprevăzute în legătură cu casa, nu știu, poate uite, ori ai uitat să plătești o factură de apă, ori, nu știu, sau nu contează. Tot ce înseamnă, nu știu, cheltuieli în legătură cu casa, se sparge ceva în casă sau se rupe ceva în casă. Trebuie să fii pregătit într-un fel sau altul îți să faci față respectivei situații, da? Cam despre asta este vorba. Să găsești să rezolvi situația. Bun, casa a patra este sau reprezintă baza hărții noastre natale. Acest tranzit e ca și cum îți oferă oportunitatea să te activezi în totalitate aici cu energia berbecului, cum este foarte energic acest semn zodiacal. Um, să depui toate eforturile, toată energia și voința să îți reconstruiești o nouă temelie din punct de vedere emoțional într-un fel sau altul. După cum am spus, punându-le limite celor care încearcă să te împiedice să-ți câștigi independența. Aici poate fi pentru cei tineri, de exemplu. Mama și cu tata nu te lasă, domne, deloc în pace. Stă călare pe tine, te lasă să devii independent pe picioarele tale. Și aici e ca și cum, ok, dacă tu, pentru că un
Un tranzit de genul ăsta poate să ne vorbească despre îmi doresc să plec de acasă pentru că m-am săturat de subjugare, m-am săturat ca să-mi spună toată lumea ce am de făcut sau cum să fac lucrurile, da? Și tu va trebui să-ți construiești o bază în viața ta. Acum, bine, nu e vorba de acum, gata, acum trebuie să te apuci. Dacă sunteți adulți, da, responsabilizați-vă, cei ce vă invadează teritoriul și nu vă lasă într-un fel sau altul să, nu știu, să vă trăiți viața în casa voastră așa cum vă doriți, e momentul să puneți piciorul în prag dacă sunteți adulți de peste 40-45 de ani. Dacă nu, dacă sunteți mai tineri, e posibil să trebuiască să te impui un pic mai târziu, pentru că deocamdată avem aici quadraturi, nu este momentul să protestezi dacă stai cu părinții și nu ai încă o bază materială să te poți întreține singur, așa că atenție la cei mai tineri, da? Jupiter, Jupiter părăsește casa ta a șasea. A stat un an de zile în zona sănătății, în zona rutinei, în zona jobului și așa mai departe. Poate că în ultimul an unii dintre voi ați crescut din punct de vedere al jobului, poate alții dintre voi, nu știu, ori ați pierdut un job, de ce nu? Jupiter vine cu de toate, după cum am spus în introducere. Dacă n-ați văzut introducerea, vă invit să o vedeți chiar dacă e lungă, pentru că explic foarte în amănunt toate fațetele ale planetelor și a semnelor zodiacale. Aici vorbim despre unii dintre voi poate ați pierdut un job în ultimul an, pentru că Jupiter vine cu exagerare și poate să aducă atât bun cât și prost ce găsește în casa noastră a șasea. Dacă a găsit o situație la job urâtă, a mărit-o și mai mare, a făcut-o, a exagerat-o și până la urmă a rămas fără job. Dacă a găsit o relație ok la job, a făcut-o să înflorească, da? Cam asta este energia lui Jupiter. Alții dintre voi poate în ultimul an ați avut nevoie sau ați putut să aveți mai multă libertate, libertate de exprimare la job, libertate de opinie, da? Altora dintre voi poate că uh, ați reușit să vă vindecați din punct de vedere al sănătății după o perioadă, de ce nu, alții în convalescență sau, nu neapărat, însă s-au găsit rezolvări da, la o problemă de sănătate. Acum Jupiter se mută în casa ta a șaptea, în casa a șaptea, casa relațiilor personale. Aici, pentru unii dintre voi, pot aduce persoane cu care să formezi relații intime, da? Intime, nu neapărat doar de cupluri, ci relații de prietenie foarte apropiate. Aici vorbim despre energia racului, da? Foarte maternale, să fiți ca frații sau să vă comportați ca părinții, să fiți un părinte unul pentru celălalt. Aici putem să vorbim de genul ăsta de persoane care să intre în viața ta în următorul an. Unii dintre voi vă puteți căsători, de ce nu? În următorul an. Jupiter cere deschidere. În primul și în primul rând, dacă sunteți singuri și sunteți, nu știu, nu aveți o relație de mult timp, da? Jupiter îți cere deschidere emoțională. Vorbim despre rac. Deschide-te din punct de vedere emoțional, să lași lumea să intre în sufletul tău, în viața ta. Nu mai sta cu frici. Capricornul e plin de frici. El și dacă nu are frici, are o frică. Da? Așadar, deschide-te pentru că este foarte favorabilă perioada ca să poți să cunoști pe cineva. Acum, ți se cere nu numai deschidere emoțională, ți se cere și apropiere emoțională. E ca și cum trebuie să te mai încălzești un pic. Să nu uităm, și în tarot spun aceste lucruri, pentru că cunosc zodia Capricornului destul de bine și eu sunt ascendent Capricorn. Foarte mulți dintre Capricorni preferă să nu își arate sufletul celuilalt. Da? Are frica asta să nu se simtă vulnerabil sufletește. Jupiter va pune în evidență toate vulnerabilitățile tale emoționale în acest an. Îți place sau nu-ți place, le va evidenția.
Important este mai bine să te deschizi tu ca să profiți de acest an în care să poți începe relații, de ce nu, destul de maternale și de, nu știu dacă neapărat de lungă durată, însă vor fi satisfăcătoare din punct de vedere emoțional. Asta încerc să spun. Îmi aduc aminte că și în tarot pentru luna iunie a ieșit extrem de frumoasă etalarea Capricornului. Mai departe, ce mai avem aici? Aici e ca și cum învață, pentru că o altă problemă pe care o are Capricornul este să nu ceară ajutorul. Capricornul nu cere ajutor nimănui. Da, nu, așa suntem în general. Însă aici cu Jupiter, e ca și cum Jupiter dă șuturi în fund, ne dă șuturi în fund. Haide, deschide-te, haide, cere ajutorul și tu ești vulnerabil din punct de vedere emoțional și tu ai sentimente. De ce? De ce nu începi? De ce să nu începi să faci primii pași în a te um, în a cere ajutorul? Aici nu e vorba de faptul că, vezi, Doamne, Capricornul nu e capabil să-și satisfacă el singur nevoile. Nu, nu e despre asta. Este despre faptul că casa 7 e o casă de reciprocitate. Așa cum tu ai nevoie să primești, trebuie să înveți să oferi. Așa cum primești, așa cum ai nevoie uh, să primești, trebuie să știi să ceri întâi, da? Și va trebui să înveți să oferi la rândul tău în momentul în care primești. Cam asta este combinația, să spunem așa, cu Jupiter. Deschide-te, deschide-te. E ca și cum Jupiter îți va arăta calea către deschiderea emoțională, dacă vrei. Poți fi, fără să-ți dai seama, mai deschis tu singur, sufletește, dar mai vorbim peste un an de zile sau, mă rog, îmi scrieți în comentarii sau îmi scrieți în mesaje, nu contează. Pentru alții dintre voi acest tranzit poate să vă, într-un fel sau altul, vă poate ajuta să vă rezolvați un proces. În cazul în care, pentru că Casa 7 vorbește și despre procese juridice, să spunem așa. Fie faptul că nu știu, v-ați despărțit sau ați divorțat, dar nu s-a încheiat divorțul, sau v-ați despărțit, dar nu s-a terminat divorțul, mai aveți de împărțit, sau orice alt tip de, nu știu, proces pe care îl aveți cu altcineva, nu contează. Da? Aici poate fi un tranzit favorabil doar dacă, atenție, nu vreți să câștigați voi mai mult decât vă corespunde, pentru că e o casă de reciprocitate, de echilibru, deci casă cum trebuie să fie 50-50, trebuie să fie corect. Nu ai cum să ai pretenții la mai mult decât îți este cuvenit. Cam asta este ceea ce spune Casa 7, da? În cazul în care vorbim despre procese, ca să ne înțelegem. Mai departe, Jupiter și Saturn intră în quadratură, da? Saturn și Neptun din Berbec intră în quadratură cu Jupiter din casa 7. Pentru unii dintre voi poate fi vorba despre un proces cu cineva din familia voastră. Atenție, casa 4, casa familiei, a trecutului, e un proces de lungă durată, cine știe de când durează pentru unii dintre voi cu un membru al familiei voastre. Poate fi și asta. Și acum, fiind vorba despre o quadratură, aici quadratura provoacă tensiuni unde e nevoie de o renegociere într-un fel sau altul. Da. E ca și cum ai nevoie ca să se rezolve odată procesul ăsta, să zicem, să se termine, e nevoie să începem să renegociem, cumva să facem un tratat între noi, da? Casa 7 o casă de negociere. Aici îl avem pe Neptun și pe Saturn care cere asumare și un pic de compasiune, încercați să fiți înțelegători și voi pentru că aici puteți să fiți foarte căpoși și să ziceți nu, nu mă las până nu câștig. Nu sunt energiile favorabile pentru a avea câștig de cauză în cazul în care vreți să fie ca voi. Asta vreau să rămână foarte, foarte, foarte clar, da. E momentul să începem să încercăm să negociem ca să rezolvăm situația odată.
Însă aș spune că dacă acest proces durează de mult timp, nu vă grăbiți să rezolvați nimic acum. Această tensiune de quadratură, mă refer, durează sau va dura până pe 13 iunie. Așa că până iulie cu L, da? Până pe 15, aș spune eu, iulie, nu încercați să forțați lucrurile. Cam asta este, pentru că Saturn poate fi legea, da, sunt piedici din cauza legilor, nu știu, habar n-am. Birocrație poate să fie orice. Dacă există piedici, nu forțați lucrurile, nu vă agitați aici ca un berbec pe uscat, nu încercați să profitați, pentru că racul este foarte subiectiv și vrea totul așa cumva cum crede el că e mai bine. Așadar, energia nu este favorabilă pentru asta. Uranus va părăsi casa ta a 5-a și va intra în casa ta a 6-a. Aici vorbim despre 6 ani care Uranus a fost în tranzit în această casă ta. Casa a 5-a este casa individualității noastre, unde vrem să fim văzuți, aplaudați, acceptați și așa mai departe, validați. Este casa ego-ului nostru și aici probabil că în ultimii ani Uranus v-a dat multe bătăi de cap unora dintre voi. Poate unii dintre voi, nu știu, poate unora dintre voi v-a făcut viața mai emoționantă, poate v-a scos din zona voastră de confort aici cu taurul, da? Zona de confort, fac ce vreau, când vreau, cum vreau și așa mai departe. Uranul ți-a dat peste cap toată zona de confort. Nimic n-a mai fost cum ai vrut tu și cum era zona ta de confort acum 6 ani, acum s-au schimbat lucrurile. Alții dintre voi probabil că ați devenit mai creativi, de ce nu? Există două tipare de energie a taurului. Taurul care este foarte... Nu vorbim despre tine că ești taur, ci despre taur pe casa ta, 5 ești taur, ca să ne înțelegem, despre asta e vorba, da? Energia taurului care vrea să rămână totul așa cum este, nu îi place deloc schimbarea, și energia taurului care este foarte creativ în casa 5-a și acceptă schimbările pentru că știe că sunt bune pentru evoluția lui. Așadar, aici avem două tipuri de capricorni care s-au comportat în două maniere a energiei taurine. Pentru unii dintre voi, Uranus probabil că v-a lovit așa în ego de foarte multe ori în ultimii 6 ani de zile, dacă nu ați vrut să schimbați absolut nimic în ceea ce privește zona casa 5-a. Unii dintre voi poate ați devenit mai creativi, alții dintre voi v-ați distrat mai mult, ați fost mai deschiși la distracție, la, nu știu, pasiune, că e casa iubirii, pasagere. Alții dintre voi poate ați făcut copii, alții dintre voi poate ați avut acele relații pasagere intense inclusiv cu persoane străine. Uranus este străin, este ciudatul. Ați avut relații cu ciudați, poate fi pentru unii dintre voi. Relații care n-au dus nicăieri sau poate n-au durat foarte mult, da? Tu ai încercat să construiești ceva. Taurul în casa a 5-a încearcă să construiască ceva stabil, însă energia casei a 5-a nu este de stabilitate, este de pură creație. Uranus este o planetă de creație, de creativitate, așadar aici nu poți să construiești, aici e doar începutul, nu este de păstrat, nu este de consolidat, nu. Trebuie să învățăm că atunci când avem taurul într-o casă de creativitate, trebuie să creăm în stil taur, adică cu seriozitate, cu, nu știu, cu, ce mai pot să zic de taur, nu mai vine nimic acum, sunt obosită psihic. Cu încăpățânare într-un fel sau altul, da, să învăț să creez ceva, dar ceva care să știu că nu o să-mi aparțină așa cum eu mi-aș dori. Cam asta este cumva energia amestecată între casa 5 și Taur. Acum, creațiile din ego, atenție, ești foarte interesant. Creațiile pe care le-ai făcut tu din ego sunt mândria noastră, e mândria noastră în casa 5, da, ego-ului nostru.
orgoliul nostru se află aici. Sunt mândru că am făcut, nu știu, uite, am făcut un copil, seamănă cu mine. Cel mai tare părinte sunt pentru că copilul seamănă cu mine. Sunt foarte orgolios, da? De creația mea. Ei bine, Uranus aici a zguduit aceste creații. Nu contează că vorbim despre copii sau despre alte proiecte pe care tu le-ai avut. Tot ceea ce tu ai creat în ultima perioadă a fost acum a mers, acum n-a mers, acum... Eu mă identific pentru că văd, am văzut la mine pe canal ce s-a întâmplat, da? Pentru că oricum am creat într-un mod haotic. Tu ce ai creat? Bine, eu nu am taurul aici pe casa 5, eu am taurul pe casa a 3-a, spre a 4-a, la mine ascendentul nu este pe linia de început, la mine este pe linia de final, cum ar veni. Așadar, însă, Uranus a fost în casa mea a 3-a, care e tot o casă de creativitate, da? Și știu ce înseamnă cu Uranus în casa creativității. Acum Uranus se mută în casa ta a 6-a, casa a 6-a pe 7 iulie. Abia însă îl băgăm în context pentru că intră în conflict cu Marte din casa ta a 8-a. Acest Uranus va face schimbări radicale în rutina ta, în modul în care ai grijă de corpul tău, în modul în care ai grijă de sănătatea ta și în jobul tău. Din nou vin surprize la locul de muncă pentru unii dintre voi. Surprizele pot fi de tot felul aici, inclusiv cum am spus, Uranus este factorul surpriză, nu știm. Tu deja ai experiență. În ultimii 6 ani ce surprize ți-a adus în această zonă. Acum vine cu surprize în următoarea zonă. Cu cât mai repede ne deschidem către energia lui Uranus, către surprizele care ni le aduce, către imprevizibil, turnul din tarot este Uranus, da? Cu cât ne deschidem către imprevizibil, cu atât de mult bine, multe lucruri bune se vor întâmpla în viața noastră, da? Acum, Marte, din casa ta a 8-a, îți dă energie și curaj să acționezi pentru a obține ceea ce tu îți dorești, mai ales aici, dacă vorbim despre acel proces despre care vorbeam mai devreme. Casa 8-a este și casa divorțurilor, să spunem așa, este casa partenerului cu care tu ai avut o relație intimă. Este o carte intimă, din nou vorbim, da? Sau acelui asociat, pentru că și când vorbim despre o asociere, vorbim despre intimitate. Avem amândoi semnat un contract care trebuie respectat, da? Putem să vorbim aici despre faptul că energia lui Marte te ajută să acționezi, să ai curaj, să zici ok, vreau să obțin ceea ce îmi doresc. Putem să vorbim și despre, da, am uitat aici că casa 8 este și casa moștenirilor, da? Poate unii dintre voi sunteți într-o judecată sau într-un proces, mă rog, cu un frate sau cu neamurile aici, din cauza unei moșteniri. Se dezbate moștenirea, mama, tata, de exemplu, ne-a lăsat casa moștenire și noi ne batem ca chiorii de ani de zile, nu reușim aici să ne înțelegem între noi, da? Acum, tu ai curajul, pentru că există energia asta de tupeu și de curaj, să poți să acționezi în ceea ce privește acest proces. Însă, aici vorbim despre o quadratură, da? Din nou vorbim despre quadratură în casa 5, casa ego-ului. Leul este o energie egoică, aici împreună cu Marte fenomenal, mult mai mult, da? Și casa 8 este o casă a crizelor, pe lângă tot ce am zis, este și o casă a crizelor. Când vorbim despre o quadratură, vorbim despre o tensiune între se pune accent pe nevoia de câștig sau nevoia de libertate aici. Cine câștigă? Cel mai tare câștigă aici, da? E un fel de luptă de ego-uri, îmi vine să spun, mare atenție, da? În momentul în care vorbim despre tu știi că ai dreptate într-un fel sau altul, tu știi că te-ai zbătut și nu... Pentru că aici nu e vorba doar despre, ok, eu las de la mine și să facă restul lumii ce vrea. Nu, e vorba despre, ok, eu îmi cunosc, știu că am dreptul.
De exemplu, la, nu știu, 70% din acea moștenire. Am dreptul la să-mi recuperez libertatea după ce am avut o căsnicie cu o persoană care m-a golit emoțional. Da? Deci aici, însă, eu ce vreau să spun este că nu face nimic imprudent, pentru că putem să vorbim de multă imprudență aici cu Marte în Leu și cu Uranus în Taur, multă imprudență în acțiunile noastre. Fiind o quadratură, este o frână. E ca și cum ți se spune nu, frânează-te o leacă, lasă să treacă puțin timp. Lasă să treacă, eu aș spune, aici avem această quadratură, este deja formată și va rămâne valabilă sau, da, valabilă până pe 17 iunie, însă aici putem să vorbim despre această a doua quadratură care va ține până luna viitoare, pe 15, 13, 15 spun eu. Tot ce ține de acel proces, de acel câștig de cauză pe care tu vrei să-l ai, nu întinde coarda până luna viitoare, la jumătatea lunii. Eu nu pot spune altceva acum, fiecare dintre voi aveți liberul arbitru, alegeți ce vreți, eu doar încerc să avertizez. Mai departe, luna plină de pe 11 iunie are loc în casa ta a 12-a, în Săgetător. Acum, din casa 12-a, cumva se iluminează o zonă nebuloasă, o zonă, casa 12 este casa inconștientului nostru, da, o casă foarte privată, o altă casă de apă, care, în origine de apă mă refer, da, unde se află, bineînțeles, toate emoțiile noastre reprimate, viața intrauterină, aici se află multe lucruri despre care nu vom vorbi despre toate, bineînțeles, însă câteva cuvinte. E ca și cum luna plină vine să pună lupa sau lumina, dacă vrei, da? Să ilumineze acea zonă și să te ajute să intri în contact cu acele emoții reprimate, pe care, atenție, reprimate de ani de zile. Nu e vorba despre acum le-am reprimat când e lună plină, nu, nu, nu. Cel puțin 6 luni de zile, unii dintre voi, cel mai puțin sunt 6 luni de zile de reprimări emoționale, da? Și e ca și cum această lună plină spune că e momentul să finalizezi, pentru că este o casă de finaluri, este ultima casă, casa 12-a, e momentul să finalizezi și să te eliberezi de acele emoții sau sentimente pe care tu știi că le-ai reprimat, le-ai ținut prea mult în tine, pentru că e ca și cum acele emoții sau sentimente te mențin captiv în trecut și tu nici măcar nu-ți dai seama. Da. Deci aici despre asta este vorba. Se va ilumina într-un fel sau altul inconștientul tău sau subconștientul tău, numește-l cum vrei tu, va face un click și va spune ok, acum înțeleg, într-un fel sau altul înțeleg că trebuie să mă eliberez de anumite lucruri, nu mai pot să o țin atât langa într-un fel sau altul, da? Luna nouă de pe 25 se întâmplă tot în zona casa 7 pentru tine, în rac. Luna nouă înseamnă intenția sau plantarea, cum zic eu mereu, unei semințe de intenție. În general trebuie să fie pozitiv aici cu racul, însă racul, după cum am zis, pe parte cum este subiectivă energia racului, ține de tine să alegi ce intenție ai în legătură cu partenerul de viață, în legătură cu relația ta sau cu relațiile tale personale. Toate aceste semințe de intenție pe care le poți profita să le pui acum în această perioadă, rezultatele le vei culege în 6 luni, însă depinde de tine ce tip de semințe ești dispus să depui. Pluto se află în casa ta a doua. Vorbim despre Pluto, voi sunteți cei care știți cele mai multe lucruri despre Pluto. Nu? Da, cu 15 ani în casa întâi, normal că știi foarte bine cum funcționează Pluto. Pluto
Acum, în acest moment, cel puțin este în retrogradare. Aici te ajută să reflectezi, să faci o introspecție, într-un fel sau altul, în ceea ce privește autostima ta, pentru că în casa a doua avem autostima noastră, te face să te, sau ar fi bine, da, să fii într-o bună relație sau să recapitulezi din punct de vedere financiar care sunt problemele pe care tu le ai. Mm, Ce părere ai despre bani? Pentru că aici avem opinii, avem vărsătorul pe casa a doua, o fixare mentală. Ori pentru că tu spui, eu sunt foarte bun să fac bani, ori eu sunt cel care sunt singurul care fac bani, sau dimpotrivă, de mine fug banii. Depinde ce credințe ai tu într-un fel sau altul aici. În legătură cu banii, în legătură cu tine, de modul în care arăți, pentru că aici, cum am spus, se află autostima noastră. În casa 2 se află valorile noastre. Ce valorăm noi? Ce valorezi tu cel mai mult în viața ta? Pentru că aici, având vărsătorul, putem să vorbim despre faptul că tu valorezi sau resursele pe care tu le ai, le conții în tine, sunt resurse extrem de creative pe care tu poate nu le folosești. Tu ai o minte genială de a face bani, probabil, și foarte mulți dintre voi vă pierdeți timpul, practic, făcând altceva. Și de-aia aici vorbim despre Pluto, când se va pune direct, din nou, în mers direct aici, te va reactiva. Acum că ai aceste informații, încearcă să revizuiești. Păi ce fel de relație am eu cu banii? Ce fel de relație am eu cu părerea despre dacă sunt sau nu un tip genial? Pentru că aici avem genialitate cu vărsătorul. E momentul să începi să faci anumite schimbări în ceea ce te privește modul în care de ce nu faci bani. Pluto, când se va pune în mod direct, va începe din nou să activeze, să te activeze mental. Va încerca să facă schimbări, da, în mentalitățile astea așa foarte fixiste în care cred tot ceea ce îmi spun despre mine, despre felul în care arăt, despre felul în care fac bani. Pluto le va distruge. Ce distruge Pluto este ceea ce nu este bun pentru tine. Și asta o știi foarte bine, da. Acum, ce se mai află aici în casa a doua, că mi-am luat notițe aici un pic. Tot ceea ce este valoros pentru tine sau are valoare pentru tine, însă tu ești zgârcit pentru că aici este un semn fix, da? Deci ca și cum, dacă ești zgârcit și nu vrei să împarți cu nimeni din tot ceea ce tu deții, și nu mă refer doar la partea materială, că trebuie să începi să arunci cu banii, nu. Aici poate fi vorba în casa a doua, putem să vorbim de resurse sau de, hai să spunem așa, tot felul de resurse, resurse financiare, resurse emoționale, resurse mentale și resurse de informații. Dacă tu deții, nu știu, ai o minte brice aici, ești foarte genial, cum sunt eu, de exemplu, aici mă apun și vorbesc cu voi, bla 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 bla, vă povestesc multe lucruri ca și cum așa, da? Și voi, unii dintre voi poate sunteți extrem de inteligenți, însă poate aveți o autostimă foarte joasă și nu credeți în voi și nu vă puneți în evidență, da? Și nu neapărat că ești zgârcit, ci poate ești rușinos să vorbești. Și aici Pluto va schimba acest aspect la tine, asta vreau să rămână cumva. Da, bine, va fi un proces lung de 20 de ani, așadar nu neapărat vorbim despre cine știe ce uh, schimbări acum, schimbări radicale, da? Bun, cam asta e, dragii mei. Nu mai am altceva pentru voi. Vă pupăcesc. Ne vedem data viitoare. Ciao!